Suntem la librăria Două Bufnițe, unul dintre locurile cele mai aparte din acest oraș. Un loc de cultură nu pentru că Oana și Raluca vând cărți, ci pentru că ele vând, și pun între ghilimele cuvântul vând, ceva mult mai important. Vând dragoste pentru lectură, vând dragostea și plăcerea întâlnirii cu scriitorii, pentru că aici, în acest loc, unde mă aflu și eu, au fost atât de multe întâlniri cu scriitorii încât ar ajunge ore bune să le numărăm. Suntem aici pentru o primă întâlnire de invitație la relectură, într-un loc unde vom vorbi despre un roman celebru din perioada interbelică, romanul Maitreyi al lui Mircea Eliade. Nu mă pot abține să nu fac un joc de cuvinte și să nu vă spun că dacă suntem la Două Bufnițe cu Maitreyi, înseamnă că suntem în total, nu facem nicio adunare, pentru că niciodată bufnițe cu alte lucruri nu merg împreună. Așadar, vă invit la o revizitare a unui roman celebru și, înainte de toate, pentru că știu că nu vă place să stați în fața laptopului sau a telefonului cu persoane necunoscute, am să mă prezint. Mă numesc Marcel Tolcea, sunt scriitor, sunt profesor universitar la Universitatea de Vest, Catedra de Științe Politice, Filozofie și Științele Comunicării. Predau jurnalism de aproape sau chiar 30 de ani. Sunt de asemenea jurnalist, am scris cărți de poezie despre bicicletă și în nenumărate eseuri, am scris cărți despre autorul de față. Iată, aici am una dintre ele. Se numește Eliade Ezotericul, de fapt ediția franceză, apărută acum, cred că 4 sau 5 ani. E teza mea de doctorat. Întâlnirea noastră nu prea are nimic cu ceea ce se cheamă interpretările și analizele literare. Am făcut și o școală, am fost și eu terorizat. Aveți în fața voastră un exemplu de elev care a trebuit să învețe tot felul de comentarii pe de rost. Mult mai multe comentarii pe de rost învățam pe vremea mea, cum se spune, cu o sintagmă îngrozitoare, decât învățați voi acum. Subiectele la bacalaureat nu erau atât de libere cum sunt acum, așa că nu vă mai plângeți atât de mult, pentru că lucrurile sunt mult spre bine. În întâlnirea mea de astăzi, eu vreau să vă atrag atenția asupra a două puncte, asupra a două idei. Mai întâi, aș spune că orice interpretare hermeneutică literară, orice act de apropiere față de sau de opera literară, nu înseamnă nici într-un caz o încercare de traducere, o încercare de descriere asemenea unui entomolog. Știți, entomologul e un fel de gâzolog, adică se ocupă cu gâzele, le pune într-un insectar, se uită la ele și descrie. Romanul Maitreyi al lui Mircea Eliade a apărut în 1932, a fost scris în 2 luni, în 1931, are X capitole, atâtea pagini și așa mai departe. Asta, sau o asemenea abordare, nu face altceva decât să dea seama despre felul în care voi v-ați apropiat nu neapărat de opera literară, ci ați auzit așa despre opera literară cam cum se aude despre actori, despre filme de la radio. Nu trebuie să fie văzut neapărat filmul ca să povestești cuiva. Întâlnirea cu opera literară nu este deloc o întâlnire în urma căreia tu rămâi cu niște date factuale și poți să spui am citit Cei 3 mușchetari de pildă și pot să spun de acolo că e vorba despre cutare rege, că Henric al IV-lea a făcut asta, că apropo, el a spus o faimoasele cuvinte atunci când a trecut la catolicism, el fiind protestant, Paris vaut bien une messe. Acum Parisul a spus Paris vaut bien un Messi, adică Messi a ajuns la Paris Saint-Germain și iată, este știrea cea mai importantă.
Asta ca să fiți obișnuiți cu mine, pentru că și la cursurile mele am o mică filozofie, anume că dacă nu le spui glume studenților și dacă nu te simți bine, înseamnă că ai ratat cel puțin 33,3%, ca să fiu foarte exact. Așadar, primul lucru este că nu trebuie să ne apropiem de opera literară așa și să o descriem pedant și să spunem lucruri pe care le-au spus alții și să apoi să facem o sinteză mai mult sau mai puțin originală. Pentru mine, și ăsta este al doilea lucru important, opera adevărată are o calitate care este formidabilă. Te face să te gândești, în primul rând te emoționează, în primul rând te emoționează și ești pătruns de vraja ei. Să știți că eu așa pagini despre îndrăgosteală, cum scria Eliade în Mai 3, adică de fapt stările personajului său, Alan, în legătură cu ființa respectivă, cu fătuța aia, avea 16 ani, atenție, pay attention, cum se spune în limba engleză, avea 16 ani, o vârstă la care o asemenea îndrăgosteală în televiziunile de astăzi ar fi subiect de știre. Cum se îndrăgostești de o făptură de 16 ani? Dar frumusețea gândurilor, angoasa, tot ceea ce însemna stările de îndrăgostit, de hipnotizat, de pur și simplu vrăjit, și o să vedeți că nu vorbesc, nu întrebuințez aceste cuvinte chiar așa, la voia întâmplării, ci cât se poate de premeditat, m-au făcut să trăiesc emoția acelor clipe. Am empatizat. Cu alte cuvinte, dacă nu empatizăm, dacă nu trăim în mijlocul personajelor, nu ne interesează ceea ce citim. Și următorul lucru se referă la faptul că orice operă literară te face să te gândești, îți creează o anumită disponibilitate de a face asocieri, de a face trimiteri, de a te îndemna să revezi alte lucruri. Știam foarte bine că povestea romanului Mai 3 a fost trăită în realitate de către Mircea Eliade, care în 1929 pleca în India. Acolo a ajuns printr-o bursă a unui maharajah, iar în cele din urmă a fost găzduit de către profesorul lui de filozofie, de metafizică indiană, care l-a poftit să stea în casa lui și acolo a cunoscut-o pe această minunată făptură, pe Mai 3, de care s-a îndrăgostit. Dasgupta, așa îl chema pe profesorul lui, a aflat de povestea asta, l-a izgonit, el a plecat, a stat câteva luni Eliade într-un ashram, adică într-un fel de comunitate religioasă în aproape de Himalaya, și s-a întors apoi în țară, după care a dat o teză de doctorat despre yoga și așa mai departe. Dar toate lucrurile astea n-au niciun fel de importanță dacă toată povestea asta nu ar fi adus în centrul ei povestea unei iubiri neîmplinite, dacă povestea asta n-ar fi adus pe scenă două personaje, culmea, unul Alan, personajul principal, protagonistul, cum se spune printr-un cuvânt mai îngrijit, care nu-i român, e englez, n-are nicio legătură, toate trimiterile în roman, am încercat și eu să găsesc o făpturică, o fărâmică de cultură română în preocupările lui, nici vorbă. L-am întâlnit pe Tagore, știam că Mircea Eliade a scris despre Tagore, știam că Mircea Eliade a fost cel mai mare istoric al religiilor într-o vreme în lume. Știam foarte bine că Mircea Eliade scrisese în țară, după venirea lui în India, câteva articole într-o revistă, dacă ar o să vă spun și despre ce e vorba. Știam că s-a ocupat de tantrism, de o filozofie care vorbește despre sexualitate ca forța a universului, vorbește despre principiul feminin și principiul masculin, cum o să vedem în cu totul și cu totul alte lucruri. Tantrismul, de pildă, este una dintre filozofiile care și-au
regăsit exprimarea în artă, sunt desene, sunt figurări, sunt bazoreliefuri care exprimă o sexualitate și dacă am avea, să spun așa, neinspirația, să le arătăm părinților noștri câteva, să arătăm părinților noștri câteva dintre freșcele tantriste, ar zice: Dumnezeule mare, asta este o bandă desenată, pornografie curată. Evident, pentru că lucrurile alea în tantrism nu se pun așa cum se pune problema sexualității în Europa. Bun, deci iată că ajung la al treilea lucru care mi se pare interesant să vi-l povestesc, anume de întâlnirea mea cu Eliade, care s-a produs tocmai și prin acest roman. Nu cred că știți lucrul ăsta. După 1944, în România, Eliade a devenit un nume interzis. În 1945, de pildă, câțiva dintre scriitorii de stânga au publicat o listă a scriitorilor care au colaborat cu legionarii, cu Garda de Fier, cu regimul Antonescu și printre nenumăratele miile de nume din epocă, sutele de nume de scriitori, se afla și cel al lui Mircea Eliade. Eliade a fost, nu se putea altfel, pentru că Eliade a fost unul dintre geniile generației sale. Cine vorbește astăzi de generația interbelică nu poate să nu rostească trei nume care au ajuns în Occident, nume ultracunoscute: Mircea Eliade, Emil Cioran și, evident, Eugen Ionescu. Fiecare în alt domeniu. Mircea Eliade în istoria religiilor, Emil Cioran, care a rămas și el în Franța după 1944, a început să scrie în limba franceză și el este considerat unul dintre cei mai mari stiliști ai limbii franceze, iar Eugen Ionescu, dintr-o mamă evreică, deci avea o foarte mare sensibilitate la derapajele și lucrurile îngrozitoare pe care deja prin anii 36 legionarii le făceau, pentru că au ucis, să nu uităm, trei dintre membrii importanți ai vieții politice românești, printre care și pe Iorga. El pleca din România, cred că în 1939, după ce a devenit aici unul dintre critici cei mai virulenți. Ei bine, iată, această prezență a lui Eliade era total interzisă de către autorități. Eliade fusese în timpul războiului fusese atașat de presă la Lisabona, a scris o carte în cinstea sau un fel de reverență adresată liderului Portugaliei, care era un lider de extremă dreaptă, dar care nu s-a comportat cum s-a comportat Hitler, de pildă, sau Mussolini. E vorba de Salazar. Apoi, după 1944, în Franța, Eliade, în 47 deja, în 48, cu ajutorul unui profesor strălucit de istoria religiilor, Georges Dumézil, el începe să publice și tăcere totală, până în 1969, când apar două cărți. Cărțile se numesc, au fost o selecție: Mai trei și Nuntă în cer, un mini-roman, de fapt mini-romanul este Nuntă în cer, și o colecție de novele fantastice care se numea La țigănci, este ultra cunoscută. Eu am citit Eliade în clasa a 10-a și am fost fascinat de destinul lui. Am fost atât de naiv să cred că el îmi va răspunde la o scrisoare. Am scris o scrisoare eram în clasa a 10-a, citisem toată literatura lui care apăruse până atunci. Aveam un prieten care știam că se ocupase cu istoria religiilor. Eram fascinat de India.
mă visam într-un ashram departe de lume. Școala te învăța un lucru care și astăzi îl propovăduiește, anume un tip de raționalitate care explică totul. Sigur, în lumea de astăzi nu poți să crezi în minunile între ghilimele pe care le propovăduiesc unii șarlatani. Nu despre asta e vorba. Ci este vorba despre faptul că Eliade îmi dezvăluia unul dintre lucrurile cele mai interesante, și anume misterul fantasticului, și alături de misterul fantasticului un lucru care mi se pare la fel de fascinant. Că în lumea religiilor, în lumea credinței, există două tipuri de înțelegere a realităților ultime. Religia obișnuită a tuturor, exoterică, și o parte a ei care este dedicată privilegiaților și care este rezervată acestora, care are un alt nivel de înțelegere și un alt nivel de exprimare, care este partea ezoterică, partea ascunsă, partea care se manifestă prin simboluri, prin parabole, în așa fel încât, vorba lui Blaga, să îmbucăzește anumite taine. Gândurile astea, care vi le spun acum, sigur, în altă exprimare de vocabular, la vârsta de 16 ani, au întâlnit însă o persoană absolut fabuloasă. Gândiți-vă, eram băiatul primarului comunist din Jimbolea și unul dintre prieteni îmi zice: tu știi cine este preotul de aici, din Jimbolea? Nu aveam de unde să știu. Știam foarte multe despre religie, pentru că bunicii mei erau foarte credincioși. Însă, să zic așa, nu eram practicant și nici nu citisem cărți propriu-zise. Zice, ei bine, preotul Avramescu e evreu convertit la ortodoxie și a fost unul dintre cei mai apropiați prieteni al lui Mircea Eliade. Ba chiar, îmi zice amicul ăsta meu, zice, în perioada interbelică a avut o revistă care se numea Memra și în care Mircea Eliade a scris sub pseudonim despre India. Sigur că pseudonimul era cât se poate de ridicol, pentru că toată lumea știa că din generații nimeni nu fusese din România în India în acea vreme. Și într-o seară mi-am luat inima în dinți și m-am dus să-i fac o vizită preotului părintelui Mihail Avramescu. Acolo am mai aflat și altele. Am mai aflat că scrisese în revista Bilete de Papagal a lui Tudor Arghezi, că nu numai că era prieten cu Mircea Eliade, era prieten la cataramă cu Eugen Ionescu, că soția lui, a doua soție, fusese colegă de clasă cu doamna Monica Lovinescu. Am aflat că Nicolae Steinhard era prieten apropiat și că scrisese se știa că a scris despre el în jurnale. Ba chiar a apăruse o antologie în 1968, în perioada aceea de deschidere, o antologie a literaturii române de avangardă, unde exista un anume Ionatan X Uranus, fără nicio altă deslușire. Cine era Ionatan X Uranus? Era nimeni altul decât părintele Mihail. Pe vremea aceea nu se convertise la ortodoxie, nu se ocupase de ezoterism și de alte lucruri, nu avea să fie eroul lui Mircea Eliade, un personaj din Mircea Eliade. Cei care au citit Pe strada Mântuleasa își aduc aminte despre un personaj, băiatul rabinului Iorji, care dispare la un moment dat cu totul și cu totul misterios. Avramescu și Eliade erau prieteni la cataramă și făceau tot felul de experiențe suprasenzoriale, de la hipnoză, telepatie, adică comunicarea gândului la distanță. Erau fascinați de paradigma aceasta ezoterică și
drumurile lor s-au despărțit prin 1936, când Eliade era clar că era de partea legiunii într-un mod mai mult sau mai puțin angajat. Avramescu nu avea cum să fie de partea regiunii, era evreu, dar el în 1935 se convertește la creștinism. După facultatea de filozofie va face o altă facultate, în 39 începe facultatea de teologie. După facultatea de teologie, din cauza războiului întrerupt, în 1951 își dă diploma de licență cu o teză absolut de neconceput, și anume despre Cabala. Cabala, care este doctrina ezoterică a evreilor și care vorbește despre faptul că tot ce este în lume, tot ce a fost creat are sens, că nu există nimic întâmplător și că felul în care valoarea literelor și tot felul de procedee, mă rog, nu vă încarc acum în Otarigon gematria și există încă un procedeu de interpretare a cuvintelor prin valorile literelor, Temura, toate acestea vorbesc despre faptul că Dumnezeu, creând lumea, i-a dat sens. Ei, gândiți-vă cum se repercutează aceste lucruri în mintea unui copil de adolescent de 16 ani. Dintr-o dată am început să răsfoiesc, am primit cărți de la părintele Avramescu, mi-a dat o carte a unui metafizician francez, René Guénon, teza mea de doctorat este despre Eliade și René Guénon. Am citit Eliade și am început să fiu tot mai preocupat de Eliade. După 1990, am lucrat în perioada respectivă, am fost corector înainte, după terminarea studiilor am fost profesor, corector și redactor la editura Facla. După 1990, profesorul Eugen Todoran, primul rector al universității, numele lui este dat Bibliotecii Universitare, m-a chemat la catedră și mi-a dat orele lui de istoria religiilor și mi-a spus: faci istoria religiilor. Și am spus: domnule profesor, nu mă pricep la istoria religiilor. Zice: nu istoria religiilor ca Eliade, ci faci teme ale culturii, ale relației dintre cultură și religie. Ei bine, în momentul respectiv mi-aduc aminte că una dintre primele mele 3 teme pe care le-am propus a fost o temă pornind de la cartea lui Mircea Eliade și de la gândirea lui Mircea Eliade, și anume metafizica sexului. Metafizica sexului este titlul unei cărți semnate de un italian, o persoană destul de dubioasă în legăturile ei cu regimurile politice, e vorba de Iulius Evola. Evola face o scrutare, o înțelegere a sexualității pornind de la marile religii și observând un lucru care este foarte ciudat. În creștinism, sexualitatea este pur și simplu oprimată. Dar el nu vorbește despre creștinism numai în sensul acesta, să zic, teologal. El vorbește despre faptul că mentalitatea europeană este una în care sexul trebuie să fie pus deoparte, lumea are o oarecare rușine în fața unei asemenea teme, spre deosebire de orientali, în care sexualitatea, sau de ceea ce noi numim astăzi culturile primitive, în care sexualitatea este elementul esențial. Eliade a scris o carte a scris nenumărate cărți, dar printre multele cărți, despre rituri și inițieri, în care vorbește despre faptul că prima și cea mai importantă inițiere la triburile primitive din Australia, din Amazon, din diverse insule ale Pacificului, așa, este inițierea sexuală. Acest lucru este extrem de important pentru că fetele, odată cu apariția ciclului, sunt învățate, sunt
luate deoparte de către mamele lor și povestea, între ghilimele, care li se spune este că mitul care li se spune, care li se recită, este că de fapt ele fac parte din istoria timpului. Că ființa feminină, de ce? Pentru că frecvența cu care vine ciclul este de 28 de zile și acest lucru nu trădează altceva decât calendarul lunar. Toată această formă de fertilitate, că femeia este mama lumii, că a da rod înseamnă elementul esențial, că sexualitatea nu este o rușine, ci este o energie care pur și simplu ne așează în postura de a ne pierde mințile. Nu știu dacă în program analitică voi ați făcut o poezie Zburătorul. Generațiile mai vechi au făcut-o. Care începe, cred că așa: vezi, mamă, ce mă doare și pieptul mi se bate, mulțimi de vinețele pe sân mi se ivesc. În care fata la vârsta nubilă povestește cum e tulburată, cum nu mai e ea, cum simte un dor nenumit, că e îndrăgostită de ceva. Această poveste din folclorul românesc, pentru că e vorba de mitul Zburătorului, se regăsește perfect în poema Luceafărul, unde Cătălina este hipnotizată, este vrăjită de Luceafăr, în care el ia forma unui incub. Incubii și sucubii sunt cele două forme de hărțuire sexuală, uite, chiar n-am mai folosit formula asta, dar e foarte bună, în care procedeul este magic, este o vrăjitorie. De ce spun asta? Pentru că Alan, personajul, protagonistul din Mai 3, este mereu acuzat sau se fac glume pe seama lui de către europenii în preajma cărora el stă acolo în Calcuta, unde este inginer, lucrează la o companie de căi ferate, unde îl cunoaște pe Sen, tatăl lui Mai 3. Îi se spune mereu: ai grijă, este o vrajă la mijloc, fata aia sau părinții ei te-au vrăjit. Și această vrajă nu face altceva decât să pună în evidență ceea ce v-am spus până acum. Pentru că nu este ceva curat, în sensul că noi, când suntem îndrăgostiți, spunem: mi-am pierdut mințile după ea, sunt nebun după ea. Iubirea e un lucru, o energie atât de puternică încât este evident că nu se supune paradigmei noastre raționale. Așadar, am intrat în epoca respectivă, am început să citesc despre energie, despre sexualitate, despre iubire. Am găsit textele despre tantrism și când am citit prima oară despre tantrism, am fost pur și simplu fascinat de o imagine care vorbește în termeni metaforici despre unirea dintre bărbat și femeie. Și anume, tantrismul, o formă a filozofiei a hinduismului, spune, între altele, pentru că tantrismul înseamnă și cosmogonie și tot felul de alte tratate, dar când vine vorba despre importanța sexualității, spune așa, că în om coexistă cele două mari forțe ale naturii, anume energia feminină, maternul, femeia și bărbatul. Mai întâi, Shakti, această
energie cosmică, ea se manifestă sub forma unui șarpe pe nume Kundalini. Iar înțelepții, atunci când vor să obțină omul perfect, cu ajutorul unor procedee, yantre sau mantre, adică yantră înseamnă un fel de grafic, sunt un fel de mandale, adică desene care declanșează în noi, în yogin, în cel care practică această religie, declanșează o trezire a unor centri interiori sau cu ajutorul, să spunem, unor mantre. Mantra înseamnă un sunet pe care îl repeți în continuu. Ați văzut probabil diverse filme din care, eu știu, despre Tibet sau despre alte zone ale Asiei, în care se rostește vocala sacră, silaba sacră Om. Om, Om, la nesfârșit. Ei bine, acestea trezesc șarpele care înaintează înspre masculin, înspre Atman, care este în cap. Nuntirea lor, și cuvântul nuntire se referă și la relația sexuală, dar și la sensul, să-i spun, mai puțin sexualizat. Unirea lor înseamnă desăvârșirea în om. De ce? Platon a știut și el lucrul ăsta. În Banchetul, de pildă, există o poveste în care se spune că la început oamenii au fost sfere, dar Zeus, pentru că era foarte gelos pe puterea lor, a hotărât să îi taie în două și a făcut din sferele perfecte, jumătate a făcut bărbați și femei. Or, când spunem iubire platonică, nu spunem iubirea fără atingeri sau fără țucate, cum se spune când ai țucat-o pe mândra, am țucat-o câta. Ce spunem faptul că, de fapt, ți-ai găsit jumătatea. A găsi jumătatea înseamnă a forma sfera perfectă. În engleză e foarte frumos, se spune, el este the one, sau ea este the one. Adică ai restaurat unitatea. Nu mai sunt doi. Prin iubire nu mai suntem doi. Când te-ai îndrăgostit de cineva, împărtășești aceeași garsonieră metafizică de a locui împreună și în ființa. Eu am o mare stupoare atunci, de pildă, când mă gândesc cât de ciudate sunt limbile moderne. De ce spun asta? Pentru că, de pildă, să vă dau un exemplu. Eu îmi iubesc mama, dar îmi iubesc și iubitul. Îți iubești câinele? Îmi iubesc câinele. Îmi iubesc fratele. Îmi iubesc prietenul, chiar îmi iubesc. Iubesc limba română. E același verb, a iubi, dar care are înțelesuri total diferite. Iată de ce, dacă veți citi cu atenție romanul, când o să aveți timp, nu o să-l citiți numai acum. Dacă un roman sau o carte este obligatorie, întotdeauna prefer să o dai la o parte. Eu citeam cele mai multe cărți în momentul în care aveam examene la alte materii în timpul facultății, pentru că atunci aveam, cum se spun, ascultam de fascinația și magia interdicției. Eu trebuia să citesc ceva și mi-era interzis și atunci, prin încălcarea interdicției, eram cât se poate de împlinit. Când o să citiți, o să vedeți că felul în care iubirea dintre Alan și Maitreyi
evoluează sau involuează, gelozie, lucruri care țin de mentalitatea noastră. Faptul, și asta este foarte interesant, eu am întrebat odată am stat într-o seară la o discuție cu amici de-ai mei și vorbeam despre Eliade și toată lumea citise, cred că, Maitreyi și îi spunea: ce ții minte? Și țineau minte cum Maitreyi îi atingea, l-a învățat pe Ellen să-și atingă piciorul ca semn de mare iubire. Dar nimeni nu-și mai aducea aminte de un lucru care mi se pare extraordinar. Că la un moment dat, Maitreyi îi povestește lui Ellen cum fiecare dintre frații și surorile ei avea un pom pe care, atenție, îl iubeau. Lucrul ăsta duce tot înțelesul iubirii dinspre erotism, îl mută înspre sensul iubirii creștine, dintre agape. Grecii aveau agapeu, iubirea de aproape. Erotike era iubirea sexualizată, dar mai aveau și iubirea ospeției, mai aveau iubirea prieteniei. Din iubirea ospeției s-a născut un cuvânt minunat, simbolon. De ce? După ce petreceai o perioadă, aproape un an, doi, la niște persoane pentru a te califica în meserie, la plecare se rupea o tesera hospitalitatis, adică o monedă care era făcută din lut ars și ți se dădea jumătate ție, ca peste ani și ani copiii tăi sau prietenii tăi, atunci când vor veni, să se recunoască punând la un loc cele două părți. Simbalein înseamnă a pune împreună și aici cuvântul simpatie, care înseamnă a suferi împreună, diabolon, cel care dezbină. Iubirea, vrem, nu vrem, e o taină. E o taină care întotdeauna ne pune atât de aproape până când devenim unul. E-Librăria este un proiect de educație prin cultură cofinanțat de Administrația Fondului Cultural Național, Consiliul Județean Timiș și Primăria Municipiului Timișoara, în parteneriat cu Liceul Teoretic Special Iris, Colegiul Național Constantin Diaconovici Loga, Intuition.ro, Editura Humanitas, Librăriile Cărturești și Faber din Timișoara. Partener media, Radio România Timișoara, Salt Stream.